bună! Azi bufuful meu reacționa la schițele mele de pe Instagram. Să vezi, agent să le dau notă. Da! Că dacă vrei dau notă, dăm note bune. Da, notă. Asta o să-i dau nota 7, că îmi place botoxul. Ar trebui să reacționez. What? Asta că mi s-a oprit asta pentru că s-a pus pauză pentru că eram acolo și n-am. Următorul este asta. 3, te jó év, 18 éves, hogy amúgy nem gondolt. Ok, aici am făcut eu. Vreau să păstrez schița. 4. Mai înainte de aia s-a auzit o voce de femeie pentru că mă uitam la un vlog în timp ce făceam aia și am pus o muzică pe serial, nu știu. Bine, hai să vezi celelalte schițe. Adela. Asta. Uite, la asta am telefonul ăla. 10. Îți place? Urmează asta, mă nu o să-l vedeți că n-am. Asta? Nu știu. Dai, 5. 5. Bine. Următoarea schiță este asta. Nu-mi dau seama nimic și de ala, așa că dau 1, ce n-ai făcut nimic nici. Băi, da, e efectiv la play, în fine. A, și normalul. Următorul este asta. Amúgy te mit néz? Că stai de promiți. Și la asta s-a auzit. Aia. Băi, acum cam vedeți unde sunt. Suntem într-un topogan. Cred că vedeți. Da, doamne. Următorul este ăsta. Sper că vedeți că suntem mult. Ioi! 10. 10. Da. La Asta. Allah, la Allah, 2. la Allah. Ok. Mai avem... Stați. Uite, scot. Mai avem 5 schițe și bufuful meu a găsit un scoci în topogan pe care l-am aruncat. Ăsta e rip. Ciudat. Le dau 9. N-ai ghivat. Deci avem poza asta care mi place la nebunie. Asta cred că o să o postez. E 10 că e fain, nu? O să o postez imediat pe vlog. Ok. Contul de Instagram nu vi-l zic momentan. Următorul este ăsta. Nu, ăsta îi dau 5. Nu știu ce le-am lăsat pe astea la schize și da. Dacă ar fi efecte lase pe Snapchat, le-aș pune la doar pentru mine. Mă rog, m-am distrat puțin când am la efectele de pe asta. În fine. Am asta cred că e cu cute. Ok. Dai la frege. Da. La poza asta o dat Și da, doar că am pus pauza. De ce mi-l face cu roz? În fine, cred că mi-a rămas de la un alt vlog care l-am făcut cu ultimul. Da, ultim. 10 din 10 zici pe linie, la 2. Bine. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dați subscribe la Nicolas YT. Dacă nu-l găsiți, atunci scrieți Aventuri cu Viorica și o să vă dea episoade și dați pe canal. Sau da, dați la el subscribe. La mine subscribe și like. Dați cum dacă vă lasă copa. Ne vedem în următorul vlog. Bye bye!